30 de artiști și actrițe care au murit în timpul spectacolului sau al filmărilor. Povești din spatele cortine. În lumea artei, scena sau camera de filmat îl prezintă casa, însă uneori această casă devine ultima destinație. Atunci când un actor, un comedian sau un muzician pleacă subit din fața publicului său, acel moment rămâne întipărit pentru totdeauna în memoria colectivă. Aceasta nu este o ficțiune, ci o realitate amară pe care mulți artiști celebri au trăit-o. Această compilație prezintă poveștile a 30 de artiști care în plină carieră și-au încheiat brusc ultima reprezentație. Vom examina nu doar detaliile acestor evenimente, ci și viața și moștenirea pe care le-au lăsat în urmă. Tommy Cooper, comediantul în pălărie care a generat un râs amar. Tommy Cooper, o vedetă a comediei și iluzionismului din Marea Britanie cu statura sa masivă și celebra pălărie roșie, era renumit pentru combinația perfectă dintre umor și greșelile intenționate din trucurile sale de magie. Pe 15 aprilie 1984, în timpul emisiunii de televiziune Live from Her Majesty's, transmisă în direct pe ITV, Cooper a început spectacolul. Deodată s-a prins cu mâna de piept și a căzut pe spate. Tragedia reală a constat în faptul că publicul a început să râdă și să aplaude puternic. Eu crezut că acea cădere face parte din rutina sa comică. A fost cea mai dureroasă neînțelegere din istoria televiziunii. În culise însă a izbucnit panica. Cooper suferise un atac de cord masiv pe scenă și moartea sa a fost confirmată la spital la vârsta de 63 de ani. Mitsuharu Misawa, legenda luptei japoneze. Mitsuharu Misawa, un nerenumit luptător profesionist japonez, era faimos pentru stilul său aerian intens și tehnica desăvârșită. Pe 13 iunie 2009, în timpul unui meci live de tip tag team în Hiroshima, a fost ridicat pentru o periculoasă mișcare de suplex, dar după aterizare a rămas inert în ring. Investigațiile medicale au arătat că suferise o leziune gravă la coloana vertebrală. Scenele emoționante în care personalul medical a încercat resuscitarea cardiopulmonară în ring nu vor fi uitate. Misao a murit la 46 de ani. Valencia Prime, diva drag din Philadelphia. Valencia Prime, o artistă drag de 25 de ani, membră iubită a comunității LGBTQ+ din Philadelphia, s-a prăbușit subit în timp ce își susținea spectacolul numit Primetime la Taboo Lounge pe 12 septembrie 2022. Moartea ei a fost confirmată la scurt timp după sosirea la spital. Cauza oficială a decesului a fost stabilită ca fiind boala cardiovasculară aterosclerotică. Colonel Bruce Hampton, petrecerea de ziua de naștere de pe scenă. Colonel Bruce Hampton, din figurile respectate și influente în genul jam band, a murit pe 1 mai 2017, chiar în timpul celebrării celei de-a 70-a aniversări la Atlanta. În timpul unei sesiuni de jam pline de energie, el s-a prăbușit pe scenă. Inițial, colegii și publicul au crezut că este o glumă tipică a sa, dar realitatea a fost tragică. Pedro Henrique, chitaristul brazilian strălucitor. Un chitarist brazilian talentat și renumit a murit pe 12 martie 2023, la vârsta de 39 de ani. El s-a prăbușit brusc în timpul unui spectacol electrizant la un festival de muzică din São Paulo. Cauza decesului acestui artist promițător a fost un atac de cord. Stingerea vocii de legendă de la Bollywood. Krishna Kumar Kunat, KK, unul dintre cei mai prolifici și apreciați cântăreți de playback din industria cinematografică indiană, a murit pe 31 mai 2022, la 54 de ani, în Kolkata. El a suferit un colaps în timpul unui concert plin de pasiune la sala Nazrul Mancha, iar decesul său a fost confirmat ulterior ca fiind un stop cardiac. Juan Carlos Formel, compozitor cubanez în Bronx. Juan Carlos Formel, un muzician și compozitor cubanez cunoscut, membru important al trupei Los Van Van, a murit pe 26 mai 2023, la 59 de ani. El a suferit un atac de cord fatal în timpul unui spectacol în cartierul Bronx din New York. Nick Menza, tobașul Megadeth. Nick Menza, fostul toboșar al celebrei trupe de metal Megadeth, a murit pe 21 mai 2016.
El s-a prăbușit pe scenă în timp ce concerta cu trupa sa actuală, OHM, într-un club din Los Angeles din cauza unei insuficiențe cardiace, la vârsta de 51 de ani. Sib Heshien, ultima ritmă rock pe apă. Sib Heshien, toboșarul original al trupei rock emblematice Boston, a murit pe 22 martie 2017, la 67 de ani. El a suferit un colaps pe scenă în timp ce concerta pe vasul de croazieră Legends of Rock Cruise. Dick Shawn, gluma care a devenit realitate. Dick Shawn, actor și comediant american, cunoscut pentru The Producers, a murit pe 17 aprilie 1987 în timp ce susținea un spectacol de stand-up comedy la Universitatea din California, San Diego. El s-a prăbușit, iar publicul a crezut inițial că este o farsă. Shawn a murit în urma unui atac de cord la 63 de ani. Misterul morții în transmisiune directă în Suedia. Cântărețul și starul muzical maghiar Zoltan a murit în mod neașteptat în timpul unei emisiuni de televiziune live în Suedia. El filma un videoclip când a suferit un atac de cord brusc și s-a prăbușit în fața camerei. Deși cauza oficială a fost moartea naturală, unele ziare maghiare și germane au vehiculat suspiciuni de crimă planificată, deși acestea nu au fost niciodată demonstrate. Tiny Tim, sfârșitul falsetoului la ukulele. Tiny Tim, Herbert Khoury, cântărețul și instrumentistul american renumit pentru vocea sa de falseto și melodia sa de succes Tiptoe Through the Tulips, a murit pe 30 noiembrie 1996 în timpul unui eveniment de caritate din Minneapolis, în urma unui atac de cord pe scenă. Secțiunea a doua. Tragedii în timpul filmărilor și sporturilor de acțiune. Steve Irwin, vânătorul împotriva naturii. Steve Irwin, cunoscut ca vânătorul de crocodili, a murit pe 4 septembrie 2006 în timpul filmărilor pentru documentarul Ocean's Deadliest la Marea Barieră de Corali. El a fost atacat de o pisică de mare, al cărei ac apărător l-a lovit direct în inimă. Deși momentul a fost filmat, imaginile nu au fost niciodată făcute publice. Brandon Lee, victima glonțului de recuzită. Brandon Lee, fiul lui Bruce Lee, a murit pe 31 martie 1993, la 28 de ani, în timpul filmărilor pentru The Crow. Într-o scenă în care personajul său urma să fie împușcat, un pistol de recuzită încărcat necorespunzător a tras un fragment de glonț real. Glonțul i-a provocat o rană abdominală fatală. Bruce Lee, misterul edemului cerebral. Bruce Lee, legendarul artist marțial, a murit pe neașteptate pe 20 iulie 1973, la 32 de ani. El s-a prăbușit în timp ce lucra la un film în Hong Kong. Cauza oficială a decesului a fost edemul cerebral, umflarea creierului, posibil cauzată de o reacție la un analgezic. Owen Hart, căderea de la înălțimă în WWE. Luptător profesionist, a murit pe 23 mai 1999 în timpul evenimentului Over the Edge, WWE. O defecțiune la ham a făcut ca el să cadă de la o înălțime de aproximativ 24 de metri în ring. Karl Wallenda, sfârșitul echilibristului de 73 de ani. Karl Wallenda, artistul de sârmă, a murit pe 22 martie 1978, la 73 de ani, în timp ce încerca să meargă pe o sârmă întinsă între turnurile hotelului Condado Plaza din Puerto Rico din cauza vânturilor puternice. Don Brancheau, incidentul cu orca la SeaWorld. O antrenoare de orcă la SeaWorld Orlando a murit pe 24 februarie 2010 după ce a fost târâtă sub apă de orca Tilikum. Secțiunea a 3. Violență și catastrofe industriale. Dimebag Darrell, la un concert metal. Dimebag Darrell, chitaristul legendar, a fost asasinat pe 8 decembrie 2004 în timpul unui concert al trupei Damage Plan din Columbus, Ohio. Un atacator a luat cu asalt scena și l-a împușcat de mai multe ori pe Darrell. Atacul s-a soldat cu 4 victime. Cristina Grimmie după sesiunea de autografe. Christina Grimmie, cântăreața tânără, a fost împușcată mortal pe 10 iunie 2016 după concertul ei din Orlando, Florida, în timp ce oferea autografe fanilor. Juan Jumalon,
Juan Jumalon, un crainic radio filipinez, a fost împușcat mortal de bărbați înarmați pe 5 noiembrie 2023, în timp ce se afla în plină transmisiune radio live din casa sa. Atacul a fost filmat de camera web. Goodbye to Gravity, tragedia incendiului din București. Trupa de metal românească Goodbye to Gravity s-a confruntat cu o tragedie pe 30 octombrie 2015. În timpul concertului lor în clubul Colectiv din București, artificiile de pe scenă au aprins materialul izolator al tavanului. Acest incendiu a dus la moartea a 64 de persoane, inclusiv 4 membri ai trupei. Irma Boulevard, victima spectacolului cu Cobra. Irma Boulevard, o cântăreață indoneziană cunoscută pentru spectacolele sale cu cobră regală, a fost mușcată de șarpe pe 4 aprilie 2016 în timpul unei reprezentații. Ea a refuzat inițial tratamentul, dar s-a prăbușit ulterior și a murit la spital. Secțiunea 4. Sfârșitul meciurilor și al spectacolelor tradiționale. Silver King, luptătorul mexican în ringul londonez. Cesar Baron, luptător profesionist mexican și actor, cunoscut ca Silver King, a murit tragic pe 11 mai 2019 după ce s-a prăbușit în ring în timpul unui meci de wrestling la Londra. Costa Tici, rapperul în plină glorie a festivalului. Costa Tici, rapperul și dansatorul sud-african în vârstă de 28 de ani, a căzut pe scenă de 2 ori și a murit pe 11 martie 2023, în timpul spectacolului său de la festivalul de muzică Ultra South Africa. Papa Wemba foi un legenda socus. Papa Wemba, muzicianul legendar congolez, a murit pe 24 aprilie 2016 după ce s-a prăbușit pe scenă în timpul unui concert la festivalul FEMUA din Coasta de Fildeș. Barbara Weldons, tragedia electrocutării. Barbara Weldons, cântăreață franceză, a murit pe 19 iulie 2017 în timpul unui festival, în urma unui șoc electric fatal cauzat de contactul cu echipamente defecte. Lillian Harden Armstrong, pianista jazz. Lillian Armstrong, pianistă de jazz și fosta soție a lui Louis Armstrong, a murit pe 27 august 1971, în timp ce cânta la pian în cadrul unui concert memorial televizat pentru Louis Armstrong. Red Fox, comediantul din Sanford și fiul. Red Fox, comediantul iubit, a murit pe 11 octombrie 1991 după ce s-a prăbușit pe platoul de filmare în timpul repetițiilor pentru emisiunea TV The Royal Family, din cauza unui atac de cord.